ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vom vorbi la solicitarea dumneavoastră despre depresie. Ei bine, s-a tot vorbit despre depresie, însă ceea ce nu este foarte clar specificat este faptul că depresia în sine nu este o stare de tristețe. Nu este o stare fluctuantă care acum vine și acum pleacă. Am auzit foarte des persoane care acuză alte persoane sau spun chiar despre ele însele că sunt depresive, fără totuși a avea indicatorii clinici. Este bine să nu facem confuzie între o stare de tristețe, o stare de apatie și depresia în sine. O stare de tristețe vine și pleacă, mai ales dacă este un eveniment real, pragmatic, care susține normalitatea unei stări de tristețe. Dacă ne moare cineva, dacă suferim o despărțire, dacă se întâmplă ceva pe care îl percepem ca negativ și suntem neputincioși în fața respectivului eveniment, da, ne simțim triști pentru că este vorba despre o pierdere. Tristețea vine întotdeauna pe un sentiment de pierdere. Depresia, pe cealaltă parte, vine pe un sentiment de neputință, inutilitate și vinovăție. Depresia în sine este o tulburare severă. Nu este doar o stare. Presupune într-adevăr o stare de tristețe accentuată, dar nu este doar atât. Tristețea vine și trece, după cum spuneam. Avem stări emoționale negative, este normal. La fel cum suntem capabili să fim fericiți, la fel cum suntem capabili să iubim, la fel suntem capabili să fim și triști atunci când avem senzația de pierdere. Chiar dacă este reală, cu cât este mai reală, cu atât senzația de tristețe, sentimentul este mai puternic. Însă depresia este cu totul altceva. Depresia înseamnă inclusiv, pe lângă starea de tristețe, care este extrem de profundă și de accentuată, apar insomniile, apar schimbările de greutate, ori slăbești foarte mult, ori te îngrași foarte mult într-un timp scurt. Dacă depășește 5 kg, ori pe plus, ori pe minus, în decurs de 2 săptămâni sau o lună de zile, ei bine, acolo este ceva în neregulă. De obicei, tristețea ne face să ne retragem în noi. Da, este o stare de apatie în care nu avem chef să fim joviali, nu ne vine să râdem pentru că așa este firesc. Pe de altă parte, depresia este tot o stare în care ne izolăm, doar că vine și cu sentimentele de neputință, inutilitate și vinovăție, după cum spuneam mai devreme. Sentimentele de neputință sunt cele care efectiv creează în noi o stare de letargie, de delăsare. Desigur, avem mai multe situații în viața noastră în care ne simțim neputincioși. În funcție de stilul temperamental și creierul reptilian, adică amigdala, și care dă stilul de a reacționa într-o situație critică sau de pericol, avem fugi, avem paralizează sau renunță. Depresia este pe zona de renunță. Nu pot să fac nimic și atunci renunț cu totul. Să ne înțelegem, depresia este la nivel neuronal. Nu este ceva pe care pot să o schimb doar pentru că mă gândesc că o să fie bine. Dacă avem o tristețe, da, ne gândim, ne putem gândi că o să fie și bine. Nu avem niciun dubiu în acest sens, că poate să fie și la un moment dat bine, dar în momentul ăsta sunt trist și este bine să-mi ofer acele momente în care să pot să-mi consolez tristețea, să pot să-mi mângâi sufletul ca să accept pierderea.
Pe de altă parte, tristețea, impunând o neputință, aduce după sine și sentimentul de inutilitate. Dacă tot nu pot, de ce mai sunt? Nu pot să fac, exist degeaba. Orice aș face, nu duce nicăieri. După cum observați, gândurile se antrenează unul cu celălalt și conduc către inutilitate, către lipsă de sens. Lipsa de sens care se produce în partea de depresie este una copleșitoare, este una profundă, care implică o durere sufletească și totodată psihică într-un mod extrem. Practic, o persoană care suferă de depresie nu poate găsi nicio perspectivă pozitivă. Orice ai încerca să-i spui, să-i explici, să-i arăți un viitor care nu numai că nu este inutil și amenințător, dar este cât se poate de normal sau de real, persoana care suferă de depresie nu poate să-l vadă, nu poate să-l accepte. De ce să mă mai chinui să fiu bine dacă oricum nu are niciun sens, oricum nu se schimbă nimic, oricum nu reușesc să rezolv situația sau problema respectivă? De cele mai multe ori, starea de depresie apare după un eveniment puternic emoțional. Ori este șocant, ori este traumatic, clar este ceva care destabilizează profund persoana. Este adevărat că oricare dintre noi poate suferi o stare de depresie la un moment în viață, cel puțin o dată în viață. Cu toții trecem prin asta. Diferența este că o persoană care are un teren de personalitate vulnerabil sau are un sistem neurologic vulnerabil poate suferi de o depresie cronică care necesită tratament. Pentru că depresia nu trece de la sine. Nu putem să așteptăm, de exemplu, mai mult de 2 săptămâni să vedem că o persoană, poate cineva apropiat sau un prieten sau poate chiar noi, trecem printr-o stare atât de profundă, de durere, de neputință, de lipsă de sens și să nu ne gândim că este ceva în neregulă. Și mai ales decât atât, trebuie să acționăm. Trebuie un consult de specialitate, trebuie un consult psihologic, să putem să vorbim cu cineva sau să aducem persoana respectivă care trece prin această stare, să vorbească cu cineva care să poată să ghideze și să coordoneze în mod adecvat. Trebuie să recunoaștem, în mod uzual, normal, când auzim pe cineva că suferă de tristețe sau spune nu prea am chef, sunt depresiv astăzi, instinctual ne vine să găsim ceva pozitiv ca să scoatem din starea respectivă. Este vorba despre empatie, despre contaminarea emoțională și încercăm să facem un bine persoanei respective. Este și acesta un indicator prin care ne putem da seama dacă este o stare de tristețe sau este o stare de depresie. Spun acest lucru pentru că dacă este o stare de tristețe, faptul că există o altă persoană lângă care aduce un conținut pozitiv cât de cât ajută. Chiar dacă nu-i trece complet starea, dar cel puțin pentru câteva momente are posibilitatea să iasă din acea stare de tristețe și cel puțin 1 minut, 2 minute se poate simți mai bine sau cel puțin ușor mai bine. Spre deosebire de starea de tristețe pe care am menționat-o acum, dacă persoana respectivă suferă de depresie, orice ați face, orice am spune, nu o să ajute, ci dimpotrivă o să facă mai rău. Cu cât încercăm să pozitivăm o persoană care suferă de depresie, cu atât mai mult se retrage în sine, cu atât mai mult îi se pare totul inutil și veți observa un negativism acut și foarte proeminent. Va încerca tot timpul să nege, să discrediteze orice acțiune pozitivă. Pentru că depresia în sine
pleacă de la sistemul neuronal, însă afectează tot corpul. Persoanele care suferă de depresie în mod real nu pot dormi noaptea foarte mult, nu pot dormi noaptea deloc, suferă de insomnii în permanență în fiecare seară sau suferă de hipersomnii, dorm ziua foarte mult, dorm în mod excesiv. Dacă în mod normal avem nevoie de între 7 ore, 8 ore de somn pe noapte, în starea de depresie pot fi 10 ore, 12 ore, 14 ore de somn, în care persoana se simte foarte obosită. Este de asemenea un simptom oboseala. Pentru că nu este vorba despre o oboseală după o activitate care este normală sau după o zi întreagă de muncă este normal să fim obosiți. Ei bine, în partea de depresie, fatigabilitatea, starea de epuizare, de oboseală este foarte mare și este prezentă în permanență. Indiferent dacă abia s-a trezit din somn, este obosită persoana respectivă și este foarte obosită. Am menționat scăderea în greutate, creșterea în greutate, care apar oarecum spontan, pentru că ori crește apetitul foarte mult și mănâncă în mod necontrolat și nu are senzația de sațietate, ori dimpotrivă refuză să mănânce aproape de tot și nu simte senzația de foame. Mai mult decât atât, pot apărea atunci când cauza depresiei este psihosomatică, adică este un conflict psihologic sau emoțional, pot apărea dezechilibre la nivelul organelor interne, în sensul în care apar dureri musculare inexplicabile, partea de oboseală fizică permanentă, mai mult decât atât apar tulburările gastrointestinale, care nu au o cauză, nu țin de ce a mâncat sau nu a mâncat persoana respectivă, cele pur și simplu apar și sunt acute. Durerile sunt reale. Pentru o persoană care suferă de depresie, durerea este reală. Chiar dacă la analize nu apare nimic, la orice control, pe orice specialitate medicală, nu se vede nimic. Nici măcar pe un RMN nu apare. Totul este prin prisma propriei senzații, propria trăire. Durerea, în schimb, este reală și este foarte intensă. Este fizică, este prezentă și profundă. Persoana are impresia că doare tot, toți mușchii, toate organele, mintea, sufletul, totul doare. Și așa apar ideile sinucigașe, suicidare. Apare dorința de a muri. De cele mai multe ori, persoanele care suferă de depresie, la momentul la care ajung să aibă suficientă energie, inițiază actele suicidare. Poate reușesc, poate nu, dar din păcate, într-un caz de depresie cronică, de cele mai multe ori, actele suicidare sunt reușite, nu sunt tentative, demonstrative, ci dimpotrivă o persoană care are depresie cronică și trăiește această senzație de dorință de a muri, nici nu spune, nu se vede din exterior decât că se retrage, că este apatic, că nu mai are plăcere din ceea ce avea înainte și ulterior apare un act suicidar. Persoanele care o fac în mod demonstrativ, care doresc să atragă atenție cu un astfel de comportament, anunță, amenință, aduc la cunoștință această intenție. Însă, o persoană care are depresie în mod real nu va spune niciodată că intenționează să facă acest lucru. Veți observa, în schimb, paloarea feței, veți observa rigiditatea mimicii, nu mai poate să vorbească mult sau nu mai poate să vorbească normal, tonul vocii scade foarte mult, cuvintele sunt foarte rare,
Se identifică chiar până la un anume nivel tendința de a avea tulburări în gândire. Nu mai poate să gândească la fel de bine, nu înțelege ce îi se spune, ideile pe care le dezvoltă sunt numai către negativitate, inutilitate, vinovăție, neputință și lipsă de sens, lipsă de viitor. Vinovăția, că am tot menționat-o de mai multe ori, este legată de faptul că nu poate să fie normal. Și realmente nu poate să fie normal. Se simte vinovată persoana respectivă pentru că nu se poate bucura. Și în mod real nu se poate bucura. Ceea ce vreau să subliniez este că depresia nu este un moft. Nu este o persoană care s-a supărat, nu este o persoană care are o zi proastă, nu este legată de niște stări oscilante legate de partea hormonală sau, nu știu, diverse contexte de viață care impun stres pe o perioadă lungă de timp, ci este o trăire profundă din care persoana își dorește să scape, încearcă să scape, dar pur și simplu este incapabilă să aducă ceva pozitiv sau să reușească să scape de această stare, fie și pentru cele 1 minut, 2 minute pe care le precizam în starea de tristețe. Astfel trebuie să înțelegem că depresia în sine, fiind o tulburare psihică și emoțională, nu ține de controlul pacientului, a persoanei care o trăiește, ci ea funcționează independent de persoana care o trăiește. Nu ține de dorința sa, nu ține de ceva ce permite să se întâmple. Pentru că am mai auzit în anumite situații, în familia îi spune, da, treci odată peste, mergi mai departe, fă-te bine, simte-te bine, pur și simplu simte-te bine. Ei bine, o persoană care suferă de depresie nu poate realmente și de aici apare sentimentul de vinovăție, pentru că nu poate să fie măcar normală, măcar să se bucure un pic, măcar să uite de aceste gânduri chinuitoare. Depresia este ceva care funcționează în interior, în profunzime și care acaparează toată ființa. Acaparează mintea cu gândurile negative, acaparează cu sufletul care ajunge să doară fizic, acaparează corpul care nu mai are energie și nu mai poate să facă lucruri și totodată nu-i dă voie să trăiască. Și atunci, da, își dorește să moară pentru că poate așa scapă de această durere extremă pe care nu o poate controla și are senzația că nu o să scape niciodată de ea. Depresia necesită tratament psihiatric și psihologic în același timp. Desigur, întotdeauna se începe cu o evaluare, cu un consult, pentru că trebuie să știm dacă este depresie și de ce anume este ea legată, pentru că niciodată depresia nu vine singură. De cele mai multe ori apare după o perioadă lungă de anxietate, ceea ce demonstrează că realmente a existat un conflict psihoemoțional sau poate să vină pe un fond neurologic vulnerabil în urma unor șocuri sau pe o perioadă prelungită de stres în care persoana și-a epuizat resursele și nu mai poate face față. Tratamentul medicamentos este absolut necesar. Din păcate, dacă există o predispoziție pentru depresie, va ajunge să existe un tratament pe termen lung, poate chiar pe ani de zile, și obligatoriu este necesară și psihoterapia, pentru că acel conflict psihoemoțional poate fi stabilizat cu medicație, dar nu va rezolva niciodată cauza care a pornit și care a condus către cronicizare. Și ca atare trebuie descoperită cauza și lucrat
acolo, cum s-ar spune în limba română, să punem punctul pe I, ca să putem într-adevăr să ajutăm o persoană cu depresie să iasă din această stare și să-și dea dreptul la viață, pentru că îl are, chiar dacă pare imposibil. Vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de mine în această incursiune în depresie. Sper că au fost suficiente și utile informațiile pe care le-ați primit astăzi. Eu sunt gazda voastră, psihologă Elena Harbour, și sunt deschisă și la alte sugestii pe care le aveți vis-a-vis de subiectele care vă interesează. Până data viitoare, rămâneți în echilibru.